diverse colecții. Încercăm să facem produsele unul câte unul și aplicăm vopseaua cu pensul. Asta este prima parte pe care o realizăm, este cea de pictură. Urmează după aceea o parte mai importantă, cea de impermeabilizare, care stă în scopul ceramicii de a ține și apa, adică de a te bucura de vază și folosind-o, nu doar privind-o. Se lucrează, încercăm cu atenție. Și acum este o interpretare de floare de mac. Nu este chiar un mac profesionist, este o interpretare. Oricum nu realizăm produse de artă, ci de manufactură. Produse care ne bucură și care ne înveselesc camera, cât și partea de interioară. E bine, am observat că în ultima perioadă s-au mulțit produsele simple, în linii sau fără culoare. E nevoie și de culoare în viață.